Hai să vedem dacă ne pică. O să dăm 9. O să dăm 9 Epic or Better momentan. Ce era aproape de specială. Închide bec. Ce faci, mă, dar nu ți-ai cumpărat Battle Pass? Îl aștept pe ăla pe ăsta, da. Dar celălalt îl iau cu pumnul. Că o să vină... Păi ce-i de la spui? Ha? Păi ce-i de la spui? Păi dacă mi-ai și în plus și câteva din astea. Bine! Specială! Bine, mă! Mi-a picat specială. Prima mea specială. Prima mea specială. De ce reacționezi așa? E doar o haină. Ua! Problema e că azi e doar o haină. Dacă îmi pica duplicate. Să-ți faci să-ți apară un cald. Deci aia e cea mai frumoasă specială a mea. Mamă! Mamă! Se întâmplă asta, apoi altceva? N-am vrut să urc, asta e tot. Special. Mamă! Deci special, nu că o iau pe fundal. O iau pe fundal. Bro, uite ce de frumoasă arată, ești nebun. What? Ia mă, deschide. Eu văd cum ai, mă. Dă că deschid acum. Dă că deschid eu. Dă mă că deschid eu. Deci, Nisipoasă? di. Hai să vedem prima. Deci mi-a picat special. Bine, legendară. Hai să vedem. Bă, dar mi-a picat special, am o preferata mea. Ei este neînțelegător pentru că nu o lasă să folosească magia. Bine, o să fug spre școală. Hei, iată-l pe DJ. Hei? Mon, deja că-mi pica și Inferno. Ești unul? Tocmai, simți, uite, un magician. Mamă, dar îmi pică tot duplicate. Totul duplicate. Logic. Asta e ultimul, dar pot să mai dau. Da. Bă, na, ai, că o aveam. Mai e? Ua! No. Bun, deci duplicate și câte poți să mai dai? Stai, nu mai Dă pot. mai am mâna. Ce știu. Mai dăm 7. De-aia nu te mai uita. Ia. Stai, Nu te mai uita, am spus. vine. Nu știu ce îmi pică acolo, nu știu ce îmi pică ce. Unde mi-e cardul? Cardul, bă, nu pot să... Uite-mă jos acolo. Căută. Da mâna! Stai să văd doar Nu! Iei mâna. Iei mâna. ce îmi pică oare. Îți arăt eu o pizza. Ți arăt eu o pizza. Îți arăt eu ce nu are sens. Prietene, găsește și altă replică. Crezi că a trecut? Da mâna. Da mâna, mă uite. Așteaptă. Da mâna. Așteaptă. Încă mai se rădește? Mhm. Ce fi oare? Ce fi? Bă, what? Cum a trecut? Hei, drăguță bluză. Pot să mai dau încă unul. Nu poți. Ba da, încă unul. Bluza asta a apărut pe tine Special, special. prin magie? A trecut. Da. Mă, dar prima mea specială. Ești un magician. Ua, ce frumos arată. Ua! Și am deblocat și legendară asta. Cât costă Battle Pass? 1830 de asta l-am activat deja și Nu mă, tot Battle Pass-ul. 1200 la tot. Ia. Am văzut asta. Ce? La, Știi de ce? Și eu sunt magician. la customize? La brawler? Bine. Câte degete țin ridicate la spate?
acest lucru. Ghicește. 4. Niciunul. E piciorul meu. Nu mai pot. Oh, grozav. Mâna. E vragea aia, picioare în loc de mâini. Uităm să-mi dea. Arată cum se face. Nu pot. Părinții mei Nu sunt mai foarte pot. stricți când e vorba de magie. Aș putea... Nu mai pot. A, și n-ai cum să cumperi cu de asta, de asta? Nimeni nu știe că Nu. sunt magiciani. Părinții mă lasă să folosesc magia când vreau. Hai, ești norocos. Eu nu pot să-mi schimb nici hainele fără ca tata să Hai să mă dă facă și de păpușele în asta. soare. Nu știu cum supraviețuiești în lumea asta. E atât de greu să fiu eu. Mamă, cum a trecut. Îți e foame? Nu mai deschide altul. Da, da, stai, mai avem aici câteva. Să încetez cu asta. Oh, îl mușca sau gheță? De toate. Mai să dă și de asta? Bine! Super Gal! Mi-a picat încă un legendar, Super Gal. Oh, ba da. Wow, viața ta e mult mai ușoară decât a mea. Eu ar fi trebuit să merg până acolo, să-l rog pe băiat să-mi facă un hot dog. Aș fi fost frântă. Oh, Bună! Am zis bună! o să vii aici? Bine, am cunoscut un băiat interesant azi la școală. Pentru ultima oară o să-mi fac proprii mei prieteni. Mulțumesc! Faci să fie atât de greu să te Încă bucuri de una. ceva. Băiatul ăsta e magician ca noi. Serios? Un băiat de la noi din școală? Oh, asta e grozav! Cum îl cheamă? Pare de treabă? Ar trebui să-l invităm pe la noi! Vezi, așa o să strici totul. Ascultă-mă. E TJ Taylor. TJ Taylor e magician? Atunci actul de magie pe care l-a făcut la concursul de talente a fost fals. De fapt, real. Bun, deci mi-a picat doar o specială Va trebui să și Super Gal. Nu vei, nu geatul. Bun, deci speciala asta e bună, rău de tot, dă Să tot. folosească magia când vrea? Gândește-te cum ne-ar fi nouă. aș putea citi cărți pentru Dăm încă una. Bun, deci Cu tine. G, Pe lângă folosirea G. magiei pentru